anunțat. Începem un nou capitol din disciplinele spirituale. Am încheiat cu disciplinele cuvântului, acele discipline care au la bază cuvântul lui Dumnezeu. Și începem disciplinele comuniunii și mă refer aici la comuniunea cu Dumnezeu. Acele discipline care ne ajută la o mai solidă relație cu Dumnezeu Tatăl nostru. Și avem astăzi, după cum știți, disciplina rugăciunii, prima din această serie. Și e bine de știut și de menționat că aceste discipline funcționează cel mai bine împreună. Adică, dacă sunt luate în tandem, sau două câte două, sau în ciorchine, cu atât mai bine. Cel mai bine este să combinăm rugăciunea cu studiul, cu citirea cuvântului, cu meditarea, cu postul și așa mai departe. Dumnezeu să ne ajute la acest lucru. Vreau și să vă prezint două cărți din care eu m-am inspirat pentru acest subiect și pe care vi le recomand cu dragă inimă. Avem una dintre ele, este Cu Iisus pe calea rugăciunii, o carte scrisă de Brand Pitre, un autor catolic. Este o perspectivă, să spun așa, mai generală asupra rugăciunii. Dacă vreți ceva mai general, dar nu foarte profund, este o carte foarte bună. În schimb, dacă vreți ceva foarte profund și exact la subiect, Timothy Keller, Rugăciunea. O carte care mie mi-a schimbat total perspectiva asupra rugăciunii, asupra ceea ce înseamnă rugăciunea, ceea ce este rugăciunea. Iar pentru cei care doriți să aprofundați subiectul, este o lectură obligatorie. Vreau doar să vă citesc și câteva cuvinte care m-au marcat poate cel mai mult. Sunt scrise și pe copertă. Vi le citesc, apoi începem subiectul. Spune așa. Imaginează-ți că ai fost diagnosticat cu o afecțiune letală, iar medicul ți-a spus că vei muri în câteva ore dacă nu-ți administrezi un anumit medicament. O pastilă pe care trebuie să o iei în fiecare seară, înainte de culcare. Închipuieți că ți s-a spus că trebuie să ai grijă să nu ratezi nici măcar o pastilă, astfel vei muri. Și acum vine întrebarea. Ai uitat să iei pastila? Te-ai putea scuza că în unele seri n-ai avut timp să o iei? Nu. Pastila aceea va fi atât de importantă pentru tine încât nu ai uita de ea niciodată. Ei bine, dacă nu ne rugăm de Dumnezeu, nu vom reuși să trecem cu bine prin toate încercările pe care le avem de înfruntat. Eu, cu siguranță, nu voi reuși. Trebuie să ne rugăm. Nu putem uita de rugăciune. Dacă am privit rugăciunea ca pe acea pastilă pe care dacă nu o luăm, murim, probabil că s-ar schimba cu totul perspectiva și abordarea noastră față de rugăciune. Nu am împărțit alea, dar dacă vrei să le împarți și să mă ajut, să mă puteți urmări și dumneavoastră. Aș vrea să citesc și pasajul pe care l-am pus și pe grup. 1 Petru, capitolul 4, cu versetul 7, un singur verset, pagina Sfânta Scriptură 1194. Puteți să rămâneți așezați. Deschidem Scriptura la 1 Petru, capitolul 4, versetul 7, pagina 1194. Petru, capitolul 4, versetul 7, pagina 1194, unde cuvântul lui Dumnezeu, prin Apostolul Petru, ne spune: sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. Fiți înțelepți, dar și vegheați în vederea rugăciunii. Cumva cu cât sfârșitul se apropie, cu atât ne îndeamnă Scriptura să veghem asupra rugăciunii. Vom afla răspunsul sau vom afla de ce este important
să ne rugăm pe parcursul acestei lecții. Dar vreau să plecăm de la o întrebare. Ce face ca o rugăciune să fie corectă? Că de rugat ne rugăm, dar este oare orice rugăciune a noastră corectă? Corectă în ochii lui Dumnezeu. În ochii noștri probabil că este. Ce face așadar ca o rugăciune să fie corectă? Probabil că rugăciunea este cea mai veche formă de comuniune cu Dumnezeu. Pe vremuri când Biblia nu era încă scrisă, nici Dumnezeu încă nu dăduse legea pe muntele Sinai, oamenii se apropiau cel mai mult de Dumnezeu prin rugăciune. Nu aveau o altă metodă de a se apropia de Dumnezeu. De asta, în general, în cartea Geneza, nu-i vedem pe patriarhi citind Scriptura, făcând studii biblice sau exegeză pe texte. În schimb, îi vedem rugându-se. Asta este o dovadă că mai mult decât toate celelalte discipline, rugăciunea nu este o datorie pe care noi trebuie să o facem, ci ea trebuie să fie o dorință a noastră. Ne apropiem de Dumnezeu pentru că dorim lucrul acesta și îl căutăm în rugăciune. Biblia ne amintește, de altfel, despre o mulțime de oameni care s-au rugat. În privat sau în public, dar nu întotdeauna ne este redată și rugăciunea lor. Interesant lucrul acesta. Dar unele rugăciuni au fost scrise în Sfânta Scriptură, le putem citi și noi și putem învăța din ele. Dar rugăciunea nu doar că este probabil cea mai veche formă de comuniune cu Dumnezeu, ea este și cea mai comună practică religioasă întâlnită peste tot în lume și în toate religiile lumii. Nu doar creștinii se roagă. Nu doar creștinii sunt cei care se roagă lui Dumnezeu sau unui Dumnezeu. Musulmanii se roagă de 5 ori pe zi. E o regulă la ei. Evreii, în mod tradițional, se rugau de 3 ori pe zi. Budiștii se roagă, hindușii, brahmaniștii se roagă la mai mulți zei. Au de unde să aleagă. Anumite triburi de prin India și din sud-vestul Statelor Unite se roagă prin cântec. Cântecul e o formă de rugăciune. Există chiar și unii atei care se roagă. Eu am întâlnit personal un astfel de om. Sigur, ei nu se roagă lui Dumnezeu, ci se roagă strict ca exercițiu psihologic. Cercetătorii și specialiștii spun că a te ruga face bine creierului și sănătății mentale. Interesant. În creștinism avem o varietate de moduri de rugăciune. Rugăciune comună, privată, pastorală, rugăciune vocală, cea care implică cuvinte, care folosește cuvinte, rugăciune la nivelul minții, rugăciune în gând. Și mai avem un exemplu în Scriptură de rugăciune din inimă. Ne aducem aminte de Ana. 1 Samuel, capitolul 1, ne spune că Ana se ruga și vorbea în inima ei. E acel tip de rugăciune lăuntrică, care nu implică doar gândurile sau mintea, ci o anumită stare, o anumită trăire interioară puternică. Practica rugăciunii este așadar întâlnită în toate culturile lumii. Este un fenomen global. Oriunde te-ai duce, ai întâlni această practică. Și în orice cultură există forme prin care oamenii au încercat cumva să realizeze o punte, o comunicare între tărâmul uman și tărâmul divin. Se pare că există un instinct omenesc intrinsec de a ne ruga, care ne împinge la rugăciune. Iar din punct de vedere biblic, lucrul acesta nu este surprinzător. Deoarece Scriptura ne spune că toate ființele, toți oamenii au fost creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu.
Deci dorința după Dumnezeu, tânjirea după divin există în fiecare dintre noi. Dumnezeu nu este un concept inventat de oameni, ci o tânjire a ființei noastre, dar care, într-adevăr, a fost pervertită, coruptă și deformată de păcat. Când ne uităm la tot acest amalgam și toate aceste opinii existente, se ridică inevitabil întrebarea: ce face ca o rugăciune să fie corectă? Toate rugăciunile sunt corecte. Ascultă Dumnezeu pe toți acești oameni care se roagă? Dacă rugăciunea vine din instinctul nostru, ceva din interior ne îndeamnă, ne cheamă să căutăm divinul, atunci Dumnezeu răspunde la toate aceste chemări. Ce face ca o rugăciune să fie corectă? Cum ne asigurăm că rugăciunile noastre sunt corecte? Unii spun că, da, Dumnezeu ascultă toate rugăciunile. Chiar dacă oamenii nu-L cunosc toți pe Dumnezeu, cumva Dumnezeu știe că oamenii sunt păcătoși. Și nu toți ajung să cunoască adevărul. Dar Dumnezeu, pentru că este îngăduitor, și chiar dacă acești oameni nu-L cunosc, totuși El le ascultă și le răspunde după nevoi și le primește rugăciunile. Dumnezeu ascultă pe toată lumea, spun unii. Însă dacă ne uităm în Scriptură, Scriptura contrazice o astfel de gândire. Proverbe, capitolul 28, cu versetul 9, spune: dacă cineva își întoarce urechea ca să n-asculte legea, chiar și rugăciunea lui este o scârbă. Alte traduceri spun o urăciune. Deci rugăciunea nu este un moft pe care Dumnezeu ni-l face. Ascultarea rugăciunilor implică anumite reguli pe care oamenii trebuie să le îndeplinească. Dacă n-asculți de lege, dacă n-asculți de cuvânt, prin Scriptura Dumnezeu nu privește cu bine spre o astfel de rugăciune. Psalmul 66 cu versetul 18. Dacă aș fi cugetat lucruri nelegiuite în inima mea, nu m-ar fi ascultat Domnul. Deci nu orice rugăciune sau cerere este ascultată. Avem însă totuși aici o excepție. Există o singură rugăciune pe care Dumnezeu o ascultă, de la cel care nu-L cunoaște pe Dumnezeu. Și știți care este aceea? Rugăciunea pocăinței. Dacă un om, chiar dacă nu-L cunoaște pe Dumnezeu, dar face o rugăciune de pocăință, în care recunoaște că este păcătos, că are nevoie de intervenție divină și de salvare, Dumnezeu ascultă astfel de rugăciune. Dar asta este excepția, nu regula. L-avem pe vameșul din pildă, Luca 18. Ce face atunci ca o rugăciune să fie corectă? Sunt alții care afirmă că Dumnezeu nu ascultă orice rugăciune, ci El îi ascultă numai pe cei care se roagă Lui. Cu alte cuvinte, o rugăciune corectă trebuie să fie adresată persoanei corecte. Nu poți să te rogi la alți idoli, zei străini, și totuși Dumnezeu să te asculte. Trebuie să te rogi lui Dumnezeu și astfel Dumnezeu te ascultă. Dar dacă ne uităm în Scriptură, nici acest lucru nu este susținut în totalitate. Chiar dacă are un sâmbure de adevăr, această afirmație nu este corectă în totalitate. Și citeam zilele trecute din cartea Isaia, profetul Isaia. În capitolul 1 cu versetul 15, uitați ce le spune Dumnezeu poporului său, lui Israel. Când vă întindeți mâinile, îmi întorc ochii de la voi și oricât de mult v-ați ruga, n-ascult. Acestea sunt cuvinte pe care Dumnezeu le adresează poporului său, poporului Israel. Poporului Dumnezeu, deci nu străinilor. Oameni care cunoșteau pe Dumnezeu. Oameni care știau cui se roagă. Dar totuși Dumnezeu spune, n-ascult.
Nu vă ascult, rugăciunile voastre nu sunt primite. Poți să te rogi înaintea Dumnezeului Scripturilor și totuși rugăciunea ta să nu fie primită. Și avem exemplu pe fariseul, din pilda cu vameșul și fariseul. Fariseul se ruga la același Dumnezeu la care se ruga și vameșul. Dar unul a fost ascultat, unul s-a dus acasă clopotit nepirănit, altul nu. Același Dumnezeu, dar o rugăciune se primită, altul nu. Apoi, sunt unii oameni, lucruri pe care amintește și Tim Keller în cartea sa la un moment dat, sunt unii oameni care trăiesc cu impresia că există un fel de cheie ascunsă, un fel de secret al rugăciunii, care, odată descoperit, transformă rugăciunea într-o experiență spectaculoasă. Și tot ce trebuie să faci este să descoperi care e, de fapt, secretul acela ascuns, așa, taină a rugăciunii. Ca Dumnezeu să te asculte, trebuie să descoperi secretul acela ascuns, bine tăinuit. Și atâta încerci și te rogi până descoperi, de fapt, care e lucru care funcționează. Tot mai mulți creștini tind să creadă acest lucru. Dar Scriptura nu susține nici această idee. Rugăciunea nu funcționează pe bază de formule secrete sau tehnici speciale. Domnul Iisus îi mustra îi învăța pe ucenici și le spune în Matei, capitolul 6, când vă rugați, să nu bolborosiți aceleași vorbe ca păgânii, care cred că dacă spun o mulțime de vorbe, vor fi ascultate. Care-i cheia aici? Dacă spun o mulțime de vorbe. Cu alte cuvinte, vrei să te asculte Dumnezeu? Păi trebuie să te rogi lung. Nu îi spui 6 cuvinte ca vameșul. Nu. Dacă vrei să te asculte Dumnezeu, trebuie să ai o rugăciune lungă, consistentă, să amintești de stânga, de dreapta. Ăsta e secretul rugăciunii. Cumva, tehnica produce rezultatul. Adică felul în care e ambalată rugăciunea îți aduce rezultatul. Nu neapărat rugăciunea în sine. Avem, de exemplu, pe fiul lui Sceva, care și folosesc o formulă. Nu? Folosesc numele lui Iisus. Imită o formulă. I-a auzit pe apostoli, a văzut că la ei dau roade și ce s-au gândit? În formula asta, când o zici, demonii nu reacționează la formule. Și nici autoritatea nu stă în formule. Magia se bazează pe formule, nu credința. Sunt alți oameni care spun și afirmă că rugăciunea nu poate fi înțeleasă sau așezată sub niciun fel de principii sau tipare. Rugăciunea este complet inefabilă, iar singura soluție este să încerci să te rogi perseverând până că la un moment dat se întâmplă ceva. Te rogi cum îți vine, ca să spun așa. Un fel de rugăciunea e după cum simți. Nu ai nicio formulă, nu ai un tipar, o regulă după care să te iei. Și rugăciunea e doar după ceea ce simți. Nu sunt condiții pe care trebuie să le îndeplinești. Doar te rogi. Uneori simți să te rogi mai tare, alteori să te rogi mai încet. Uneori vrei să faci o anumită rugăminte, o faci dacă așa simți. Apoi sunt alții care, atunci când se roagă, poruncesc în rugăciune. Nu? Știți pe acei oameni care, atunci când se roagă, ei poruncesc, de fapt. Astfel de oameni nu înțeleg nici măcar semnificația cuvântului rugăciune. Ce înseamnă, de fapt, rugăciune? Cuvântul în sine, rugăciune. Înseamnă că tu ești conștient că te adresezi cuiva superior, mai mare decât tine, care are autoritate peste tine și tu îi ceri un lucru, îl rogi ceva. Niciodată nu poruncești
este mai mare decât tine. Nu? Ci întotdeauna poruncești celui care este mai mic decât tine, care ți este inferior, asupra cărora tu ai autoritate. Atunci poruncești. Dar când te rogi, tu faci o adresare cuiva care este mai mare decât tine. Lui nu-i poruncești să facă ce vrei tu. El îți poruncește să facă ce vrea El. Să faci ce vrei, să faci ce vrea El. Nu putem porunci așadar în rugăciune. Pentru că noi facem o rugăminte. Ne adresăm cuiva care ne este stăpân. Noi ascultăm de El, nu El de noi. Apoi avem și varianta opusă acestei perspective. Oameni care spun că corectitudinea rugăciunii ține de formalism, adică de forma rugăciunii. Cu alte cuvinte, nu poți să te rogi cum vrei, da? Cum simți, ci există niște reguli. Acest lucru este adevărat. Există niște reguli, niște tipare, niște principii. Dar sunt unii care exagerează, care ajung să teoretizeze excesiv rugăciunea. Să facă definiții peste definiții, principii peste principii, să pună reguli peste reguli. Dorința aceasta de a explica atât de mult rugăciunea în orice detaliu, o duce uneori la un exercițiu formal și nimic mai mult. Ei vin cu tot felul de reguli care spun că atunci când te rogi, tonul vocii trebuie să fie într-un anume fel. Poziția corpului într-un anume fel. Trebuie să ai formă de început la rugăciune. Nu începi direct cu cererea. Trebuie să ai formula de început, trebuie să ai formula de încheiere. N-ai voie să te rogi și să-i spui lui Dumnezeu direct ce te doare. Trebuie mai întâi să-L lauzi în rugăciune, apoi să-i mulțumești, apoi să îl adori, apoi să te rogi pentru ceilalți, apoi să te rogi pentru iertare, pentru mulțumire în toată și abia apoi, dacă mai rămâne timp și de tine, să-i spui ceva lui Dumnezeu de tine. Este un sâmbure de adevăr și în acest principiu, dar uneori se duce atât de în extrem acest lucru, încât oamenii au impresia că forma rugăciunii contează. Cumva dacă am o problemă, dar mă rog lui Dumnezeu pentru ea, dar uit să-i mulțumesc lui Dumnezeu, Dumnezeu nu mă ascultă. Că neapărat trebuie în rugăciune să fie și mulțumirea. Trebuie să fie și rugăciunea pentru ceilalți. Trebuie să fie și rugăciunea pentru nu știu ce. Vameșul se roagă simplu. A avut o problemă, pe aia a spus-o, pe aia a rezolvat-o. Cumva sunt niște principii în rugăciune. O să vedem imediat. Dar nu se rezumă totul la asta. Mergem în cealaltă extremă. Contează atunci conținutul rugăciunii? Nu contează forma ei, ci strict conținutul, cuvintele pe care le rostesc. Unii spun că nu contează cum te rogi, ci contează ce te rogi. Strict conținutul. Dar nici acest lucru nu este susținut în totalitate de Scriptură. Și avem exemplu pe Moise, rugăciunea făcută de Moise, în Deuteronom, capitolul 3, în care Moise îi spune lui Dumnezeu, lasă-mă, te rog, să trec și să văd țara aceea bună dincolo de Iordan, munții aceia frumoși și Iordanul. Dumnezeu îi spusese lui Moise, pentru că n-ai fost ascultător, tu nu vei vedea țara. Și Moise se roagă și îi spune, lasă-mă, te rog, să trec. Și ce îi răspunde Dumnezeu? Destul. Nu mai vorbi despre lucrul acesta. Nu era o rugăciune bună, o rugăciune legitimă, o cerere corectă, un conținut bun al rugăciunii. Și totuși Dumnezeu nu împlinește lui Moise dorința. David se roagă pentru fiul lui, bolnav, putem spune din cauza lui David. Dumnezeu lovește pe copilul lui. David se roagă, postește pentru copil. Ca Dumnezeu să-l vindece, să aibă milă. Dar în cele din urmă copilul nu are. Nu? N-a fost asta o rugăciune bună? Ce a lipsit din rugăciune? Ce a fost greșit din ce a cerut David? L-avem pe Pavel care se roagă de 3 ori ca Dumnezeu să ia țepușul. Harul meu este de ajuns.
Lasă-ți puși acolo. Avem pe Domnul Iisus în Ghețimani, care se roagă. Tot nu se întâmplă. Tot nu se întâmplă cum doresc ei. Ce face atunci ca rugăciunea să fie corectă? Cred că toate aceste păreri greșite despre rugăciune apar și pentru că oamenii nu înțeleg care este scopul rugăciunii. Mulți au impresia că rugăciunea este doar un mijloc prin care ei pot să obțină ceva de la Dumnezeu. De ce mă rog? Pentru că am nevoie de ceva. Am nevoie de vindecare, de binecuvântare, am nevoie de bani mai mulți, am nevoie de o viață mai bună, sunt în necaz. Și atunci rugăciunea e mijlocul prin care noi obținem ceva de la Dumnezeu. Dacă asta este percepția noastră despre rugăciune, normal că putem să cădem în tot felul de idei greșite și concepte greșite. Corectitudinea rugăciunii nu înseamnă să primești ceea ce ceri. O rugăciune poate să fie corectă chiar dacă nu primești ceea ce ceri. Vă regăsiți în vreuna dintre aceste categorii menționate până acum? Ați întâlnit oameni care cred asemenea lucruri? Ați experimentat pe propria voastră piele anumite lucruri de genul? Ne-am pus vreodată problema aceasta. Ne-am întrebat vreodată dacă rugăciunile noastre sunt corecte. Dacă sunt corecte, atunci ce le face să fie corecte? De ce sunt corecte? Și ale altora nu sunt corecte. Noi, în mediul nostru penticostal, am crescut cumva într-o cultură a rugăciunii. Înveți să te rogi cumva din viață. Nu sunt cursuri de rugăciune care te învață. Auzi la alții cum se roagă și încet, încet te rogi și tu și faci la fel. Eu, cel puțin, nu mi-am pus niciodată problema dacă rugăciunea mea este corectă sau nu. Până la un moment dat. Dar asta simt și asta am observat, că noi nu prea ne punem problema. Noi am plecat întotdeauna de la premisa că noi știm să ne rugăm. Alții nu se roagă corect. Alții au nevoie să învețe de la noi rugăciunea, nu noi de la alții. Și de multe ori ne și uităm ciudat la alții care se roagă diferit. Se roagă pe rând în biserică, sau se roagă mai încet, sau se roagă doar unul în numele comunității. Alții care citesc rugăciunea sau cărți de rugăciune. Am fost într-o biserică la un moment dat și când a venit timpul de rugăciune, păstorul a anunțat că urmează rugăciunea din psalm. Și membrii care au dorit au început să recite un verset sau două dintr-un psalm. Citeau pe de rost, fiecare. Și asta a fost rugăciunea. Oamenii se rugau din psalm. Atât. Cine știa un verset sau două dintr-un psalm, îl rostea. Și asta a fost rugăciunea. A fost ceva nemai întâlnit și nemai auzit pentru mine până atunci. Dar a fost un lucru frumos. Ajungem, așadar, la una dintre cele mai surprinzătoare afirmații din Scriptură. Uitați ce spune Apostolul Pavel în Romani, capitolul 8, versetul 26. Și tot astfel și Duhul ne ajută în slăbiciunea noastră. Căci nu știm cum trebuie să ne rugăm. Când ne-am gândit că Scriptura cumva ne ajută să avem o rugăciune mai bună, vine Apostolul Pavel și spune: nu prea știm cum trebuie să ne rugăm. Afirmația aceasta este cel puțin șocantă, tocmai pentru că este spusă despre credincioși. Pavel nu vorbește aici despre păgâni, despre oameni care nu îl cunosc pe Dumnezeu.
Și El se adresează credincioșilor care au Duhul lui Dumnezeu. Și lor le spune, nouă le spune, nu știm cum trebuie să ne rugăm. De ce nu știm să ne rugăm? El spune că problema noastră este slăbiciunea. Nu că nu știm să rostim cuvinte, că știm. Nu spune că nu știm formulele corecte pentru rugăciune. Nu spune că nu știm limbajul religios. Dacă problema ar fi fost una tehnică, Pavel ne-ar fi dat o metodă, o schemă, un principiu. Dar El nu face asta. El ne spune că problema noastră este slăbiciunea. Nu știm cum să ne rugăm. Dacă ne uităm la contextul capitolului 8, asta ne va lămuri. Capitolul 8 din Roman este foarte important. Pavel vorbește, dacă citim, despre lupta noastră cu firea pământească. Lupta noastră în ce privește ascultarea de fire, ascultarea de Duhul. Pavel vorbește în capitolul respectiv despre suferință, despre creația care suspină și așteaptă răscumpărarea, despre credincioșii care la fel suspină și așteaptă răscumpărarea. Iar rugăciunea apare aici, în această atmosferă dureroasă, în această lume frântă, cuprinsă de bătălii interne, externe, între bine și rău. Rugăciunea apare în acest context. Noi ne rugăm cumva din interiorul acestei realități. Nu suntem niciodată capabili să vedem de afară întregul tablou. Ne rugăm fără să știm de multe ori unde duce drumul. Ce se va întâmpla în viitor. Ne rugăm fără să înțelegem întotdeauna cu adevărat ce este bine pentru noi. Noi ne rugăm în perspectiva noastră limitată. Și de asta Apostolul Pavel spune și de asta ne explică că chiar dacă rugăciunile noastre uneori sunt bune, bine intenționate, corecte din punct de vedere moral, ele nu întotdeauna sunt încadrate în planul lui Dumnezeu. Planul lui Dumnezeu pe care noi nu-l putem vedea niciodată în întregime. Întotdeauna sunt fațete ascunse, probleme pe care nu le înțelegem, contexte de care nici n-am auzit sau n-am avut acces la ele niciodată. De asta spune Apostolul Pavel, noi nu știm cum să ne rugăm. Pentru că nu înțelegem întotdeauna lumea în care trăim. Și Pavel, prin afirmația aceasta, nu ne condamnă. El când spune că nu știm cum să ne rugăm, nu ne condamnă. Din contră, vrea să ne mângâie. Vrea să ne mângâie și el continuă versetul și spune, dar însuși Duhul mijlocește pentru noi. Cu suspine negrăite. Și cel ce cercetează inimile știe care este năzuința Duhului. Pentru că El mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Noi nu știm cum să ne rugăm, pentru că nu înțelegem de multe ori contextul în care ne aflăm, nu cunoaștem pe deplin planul lui Dumnezeu, dar Apostolul Pavel spune, Duhul lui Dumnezeu mijlocește pentru noi. Și chiar dacă noi facem rugăciuni greșite uneori, care nu sunt la subiect, care nu sunt prevăzute în planul lui Dumnezeu, Duhul lui Dumnezeu ia această rugăciune și o duce înaintea lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Și chiar dacă Dumnezeu nu schimbă contextul în care ne aflăm, Dumnezeu ne schimbă pe noi înșine. Așadar, nu trebuie să așteptăm ca cererile noastre să fie întotdeauna îndeplinite. Și trebuie să avem în vedere ceva mai măreț. Transformarea noastră și alinierea noastră la planul lui Dumnezeu. Pentru că nu-L putem înțelege pe deplin. E nevoie de acea doză de smerenie în care Duhul lui Dumnezeu să ne călăuzească. În care Duhul lui Dumnezeu să transforme rugăciunea noastră. Așa ne dăm seama că rugăciunea noastră nu stă pe capacitatea noastră de a ne ruga bine,
ci pe lucrarea lui Dumnezeu din noi. Asta ne eliberează de obsesia formei perfecte de rugăciune, de conținutul perfect, bun, de presiunea conținutului ideal și de frica de a greși în rugăciune. Atunci când ne rugăm, nu dăm un examen spiritual, în care trebuie să demonstrăm că am învățat bine lecția, ci este un act de dependență față de Dumnezeu. Pentru că suntem limitați, pentru că nu cunoaștem întotdeauna planul și voia lui Dumnezeu, nu știm cum să ne rugăm întotdeauna. Ceea ce dorește Pavel să evidențieze în Romani, capitolul 8, e faptul că, până la urmă, corectitudinea rugăciunii nu ține de noi. Nu noi suntem cei care fac ca rugăciunile să fie corecte, ci Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu. E Cel care preia rugăciunea noastră făcută în pocăință, în sinceritate și transformă rugăciunea noastră, o duce înaintea lui Dumnezeu, mijlocind pentru noi. Îmi place foarte mult cum definește Tim Keller rugăciunea în cartea sa. El spune în felul următor: rugăciunea este un răspuns personal și comunicativ la cunoașterea lui Dumnezeu. Nu m-am gândit niciodată la rugăciune ca fiind un răspuns din partea noastră la inițiativa lui Dumnezeu. Tim Keller definește și privește rugăciunea în această perspectivă. Rugăciunea este un răspuns personal la cunoașterea lui Dumnezeu. Continuarea unei conversații pe care Dumnezeu a început-o. Dumnezeu a început comunicarea cu noi prin cuvântul Său, prin harul Său, prin Domnul Iisus Hristos care a venit să moară pentru noi. Iar noi prin rugăciune doar răspundem la acest dialog început de El. Prin faptul că Dumnezeu se descoperă pe sine prin cuvânt și ne cheamă la El prin Duhul Său, El începe de fapt o conversație cu noi. Iar noi suntem cei care trebuie să răspundem prin rugăciune. Rugăciunea vine așadar ca un răspuns la cunoașterea lui Dumnezeu. Și fiecare dintre noi are un nivel de cunoaștere asupra lui Dumnezeu mai mare sau mai mic. Unii îl cunosc mai mult pe Dumnezeu, alții mai puțin. Și de asta nu știm întotdeauna cum să ne rugăm. Pentru că nu cunoaștem planurile Lui întotdeauna, nu știm cum să ne rugăm întotdeauna. Dar Duhul lui Dumnezeu mijlocește pentru noi, spune Apostolul Pavel. El transformă rugăciunile noastre făcute în pocăință și în smerenie în rugăciuni corecte înaintea lui Dumnezeu. Corectitudinea rugăciunii așadar nu ține de noi. Nu eu fac ca rugăciunea mea să fie corectă, ci Duhul lui Dumnezeu face asta. Ceea ce trebuie să fac eu este să mă apropii tot mai mult de Dumnezeu. Să caut să-L cunosc tot mai mult pe Dumnezeu. Pentru că cu cât îl cunosc mai mult pe Dumnezeu, cu atât rugăciunile mele se vor alinia tot mai mult la planul Său. De ce oamenii se roagă greșit? Pentru că nu-L cunosc suficient pe Dumnezeu. Relaționezi greșit cu un om când nu-L cunoști. Când nu știi mai multe detalii despre viața lui. Sunt unii oameni cărora le place să glumești cu ei. Și întotdeauna când vă vedeți, trebuie să aveți glume între voi. Dar sunt alți oameni care sunt foarte sensibili la orice glumă spui, ori despre el, ori despre altcineva. Și atunci tu, dacă cunoști persoana respectivă, tipul ei de a fi, atunci știi cum să relaționezi cu el. Când îl cunoști mai mult pe Dumnezeu, știi tot mai mult din planul lui, din caracterul lui, din voia lui. Și nu te apuci și te rogi aberații.
Faci lucrul acesta însă când nu-L cunoști. Când nu știi, de fapt, voia Lui cu privire la tine, voia Lui cu privire la lumea aceasta, planul Lui de mântuire și unde o să meargă lucrurile. Cu cât îl cunosc mai mult pe Dumnezeu, cu atât rugăciunile mele vor fi mai corecte. Asta este singurul lucru pe care noi putem să-l facem. Dacă vrem să avem o rugăciune corectă, noi trebuie să ne apropiem de Dumnezeu. Și când ne apropiem de Dumnezeu, ne dăm seama, într-o oarecare măsură, și ce să ne rugăm, și cum să ne rugăm, și așa mai departe. Ca și concluzie. Când îl cunoaștem pe Dumnezeu, ne dăm seama că uneori conținutul nu contează atât de mult în rugăciune. Nici forma nu contează atât de mult în rugăciune. Și ceea ce contează e, de fapt, disponibilitatea mea de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Pot să fiu ca fariseul care are impresia că îl cunoaște deja pe Dumnezeu. Știe ce îl impresionează pe Dumnezeu. Faptul că eu sunt o persoană bună, că fac datoriile față de lege, față de templu. Dumnezeu e foarte impresionat de asta și atunci eu cu asta vin înaintea Lui. Sau pot să fiu ca vameșul, care păstrează o doză de smerenie și își dă seama că nu știe prea multe. Și tot ce are nevoie e pocăință și milă de la Dumnezeu. Când privim lucrurile din perspectiva aceasta, ne dăm seama că rugăciunea înseamnă muncă. Uneori simt să mă rog. Și mă rog după cum simt. Alteori nu simt. De cele mai multe ori nu simțim să ne rugăm. Nu ne vine natural să ne rugăm. Dar dacă îl cunosc pe Dumnezeu, știu să fac diferența. Ne dăm seama că rugăciunea înseamnă muncă, un efort pe care noi îl depunem, pe care trebuie să o facem, indiferent că avem chef sau nu avem chef. Când îl cunoaștem pe Dumnezeu, ne dăm seama că rugăciunea noastră este un răspuns la cuvântul, la cunoașterea Lui. Continuăm acea conversație începută de El. Și mai mult decât atât, când îl cunoaștem pe Dumnezeu, ne dăm seama că rugăciunea înseamnă echilibru. Acel echilibru pe care unii voiau să spună în rugăciune. Trebuie să și mulțumești în rugăciune, trebuie să te rogi și pentru iertare, trebuie să te rogi și pentru alți oameni, trebuie să te rogi pentru o mulțime de lucruri, dar cunoscându-L pe Dumnezeu, ajungi la acel echilibru în care faci lucrurile echilibrate. Te rogi pentru tot ce este nevoie. Dar îți dai seama că nu ești limitat de anumite tipare și percepții. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Câteva aplicații practice pe care le putem face. Atunci când te rogi, începe rugăciunea zăbovind o clipă. Așteaptă să te așezi în prezența lui Dumnezeu. Imaginează-ți că Dumnezeu este de față atunci când te rogi. Nu te mai ruga un mecanic. După propoziții pe care le-ai auzit de la alții sau pe care le-ai tot spus de atâtea ori. Imaginează-ți că vorbești cu Dumnezeu personal. Și îi spui, ai o conversație cu El. Nu turui niște cuvinte și gata, m-am rugat. Când începi să te rogi, amintește-ți că vorbești cu El. Nu doar rostești cuvinte care sună bine sau îți place ție cum sună. Amintește-ți că spui cuvintele acelea cuiva. Cineva te aude ce zici. Mai mult decât atât, acel cineva îi sunt adresate cuvintele acelea. Imaginează că vorbești cu Dumnezeu. Că cuvintele tale trebuie să fie ca o frază naturală pe care o spui unui om. Încearcă să vorbești mecanic cu cineva, de pe hârtie, citindu-i, de fapt, ce vrei să-i spui.
Lasă loc de naturalețe în rugăciune. Imaginează că vorbești cu Dumnezeu, pur și simplu. O altă aplicație pe care chiar aș dori să o încercați și dumneavoastră. Încercați odată să vă scrieți rugăciunea pe o foaie. Și o să vedeți cât de greu vă este să puneți 5 propoziții la oaltă. Dacă nu mă credeți, vă rog să încercați. Încercați să vă scrieți. Cum a fost experiența? Eu sunt exact invers. Când trebuie să scriu ceva și să-mi analizez fiecare cuvânt, îmi dau seama că de multe ori rostesc cuvinte, dar le spun așa, cumva din inerție, din reflex. Și pe urmă, când citesc ce am scris, îmi dau seama cât de penibil sună. Încercați odată să vă scrieți rugăciunea. Și pe urmă să o citiți cu Dumnezeu. Să vedeți, este naturalețea aceea în rugăciune. Sau dacă nu vreți să scrieți rugăciunea, încercați să vă înregistrați odată când vă rugați. Și pe urmă ascultați-vă. Și imaginați-vă că cineva vă spune vouă cuvintele acelea. E un exercițiu mai penibil. Caută mai mult cunoașterea lui Dumnezeu. Și nu neapărat perfecțiunea rugăciunii. O rugăciune nu este perfectă niciodată. Dar cu cât îl cunoști mai mult pe Dumnezeu, cu atât naturalețea în rugăciune vine natural. Nu mecanic. Aș vrea să avem în vedere rugăciunile noastre. Și atunci când ne rugăm, să o facem cu credință de plină. Conștienți de faptul că Dumnezeu este acolo lângă noi. Așa să ne ajute Dumnezeu. Dacă aveți unele întrebări,